Marketingul azi este experiență. Limbajul brandurilor vizează momente imersive și memorabile, menite să implice consumatorul și să creeze comunități. Timp de 6 săptămâni, Mercedes-Benz Studio ilustrează exemplar această filozofie. Pentru că studioul de la Muzeul de Artă Recentă din București este un spațiu de întâlnire între design, inovație și patrimoniu și aduce universul Mercedes-Benz mai aproape de consumatori printr-o experiență relevantă. Despre ideea din spatele acestui proiect, despre rolul experiențelor de brand și despre modul în care se construiește relevanța într-o piață tot mai competitivă, discutăm astăzi cu Ramona Pârlog, director de marketing Mercedes-Benz. Bine ai venit, Ramona, și îți mulțumesc pentru această discuție. Mulțumesc pentru invitație, Vicky, mă bucur să fiu astăzi aici cu tine. Și pentru mine este la fel și știi asta și aș fi vrut să încep cu o întrebare legată de geneza acestui eveniment, pentru că nouă ni se pare firesc că acum să ne bucurăm că venim și interacționăm cu acest univers Mercedes într-o formă foarte prietenoasă și firească, dar lucru bun cere timp și efort și aș fi vrut să știu care a fost ideea din spatele acestui proiect. Vestea este foarte frumoasă. Anul trecut, în noiembrie, colegii noștri de la Stuttgart, de la Headquarter, au venit, conform unor studii pe care le-au avut, cu o propunere să facem aceste studiouri, pornind de la ideea de un pop-up urban în centrul orașelor, pentru a fi mai aproape de public, de clienți, de potențiali consumatori. Și am intrat în competiție alături de orașe și nume foarte mari din lumea asta. Vorbim de Los Angeles, Paris, Tokyo, Shanghai. Bucureștiul era și el acolo pe listă. Criteriile pentru care au fost evaluate aceste orașe au fost și de trafic, de număr, de potențial de piață, dar au fost și creative, cât de mult a contat ideea creativă. Noi am intrat în acest pitch neștiind la ce să ne așteptăm. Le-a plăcut foarte mult entuziasmul nostru. Am lucrat chiar și de 1 decembrie lucram la finalizarea proiectului. Am depus proiectul, am trecut de prima etapă, fără să sperăm că se va concretiza și într-un final am fost anunțați că am câștigat finanțare pentru acest proiect. S-a muncit mult, am pornit de la un vis, pentru că eram în competiție cu capitale atât de mari și cu orașe atât de mari, nesperând neapărat că o să câștigăm, ne-am permis să fim foarte creativi. Și cred că echipa care a evaluat aceste proiecte a apreciat foarte mult entuziasmul nostru și dorința de a câștiga și atunci chiar ne-au dat finanțare. Avantajul nostru major a fost că noi am intrat în pitch ca și Centralist Europe, 5 piețe și am câștigat toți. Deci e o zonă cu o creativitate bine conturată în regiune. Și mie asta mi s-a părut foarte spectaculos când mi-ai povestit prima dată în ce competiție ați fost de fapt și faptul că Bucureștiul a câștigat chiar mi se pare că e un mare succes. Este o mândrie foarte mare să putem să spunem că acest proiect se întâmplă în același timp în Los Angeles, în Tokyo, în Shanghai, în Copenhaga, în București. Am pus efectiv Bucureștiul pe harta Mercedes-Benz global. Se discută despre noi și despre acest studio la nivel global în toate întâlnirile Mercedes-Benz și este o mândrie dincolo de brand în sine și de discuția din companie. Este o mândrie și națională că, uite, am reușit să facem treaba asta și află lumea de România și de București. Da, chiar e un câștig. Dincolo de acest câștig, aș fi vrut să te întreb care este principalul beneficiu pe care l-ai identificat tu în urma unei astfel de experiențe de marketing, din punctul de vedere atât al brandului, dar și al consumatorului. Pentru brand, noi ne-am dorit foarte mult să fim aproape de oameni, să devenim un centru urban, nu doar un showroom clasic, și de la asta am și pornit. Am vrut să
creăm experiențe, să fie un hub de experiențe pentru oameni, de evenimente, de întâlniri, un loc în care să vii să bei o cafea după amiază și să vezi și ultimele mașini Mercedes-Benz lansate. Și atunci beneficiul văd fix relația asta dintre brand și consumator, fără o presiune de a face o achiziție, ci doar de a înțelege ce face Mercedes-Benz acum, ce e cu acești 140 de ani de inovație, pentru că trebuie să îți mărturisesc că ăsta a fost de fapt motorul din spate. Noi anul ăsta aniversăm 140 de ani de când am inventat automobilul. Și atunci e o ocazie foarte bună pentru oricine să intre, să ne tragă pragul, să vadă cu ce tehnologii venim, cu ce mașini noi, cu ce inovații, într-un cadru relaxat, într-un cadru prietenos, urban, la îndemână pentru oamenii care vin, fără să trebuiască să se deplaseze în showroom-uri care poate sunt la o distanță mai mare de centru. Da, într-adevăr, și dacă pot să mă folosesc așa și să dau o acroșă pentru cine nu a fost încă la expoziție, mie mi s-a părut senzațional să văd în expoziție primul patent Mercedes-Benz. Sunt lucruri de istorie la care poate nu te gândești, nu stai să le conștientizezi, dar în momentele în care le vezi acolo pun brandul într-o altă perspectivă și experiența pe care o ai cu brandul. Toate bune și frumoase. Sunt convinsă că în spate au fost și foarte multe provocări. Cum spuneam, lucru bun cere timp și efort, mult. Care a fost cea mai mare provocare ca să puneți toate lucrurile astea într-o congruență și să funcționeze? Îți mărturisesc că noi, intrând în acest pitch și fiind în competiție cu orașe atât de mari, am fost foarte creativi, neștiind dacă vom câștiga sau nu. Și a fost și pentru noi o surpriză când am câștigat. Și provocarea cea mai mare a fost să transformăm acele idei în realitate. Proiectul inițial în imaginația noastră arăta puțin diferit și apoi, în momentul în care am primit finanțare, a trebuit să ne pliem pe realitate, pe ce am găsit, pe spații, pe activări, pe aprobări, pe autorizații, pe toată partea asta. Deci provocarea a fost să ne asigurăm că viziunea noastră asupra acestui proiect devine realitate în condițiile date. Până la urmă am avut noroc, am avut vreo 2 luni de căutări și de locație și de tot și până la urmă am avut noroc. Am găsit Muzeul de Artă Recentă care ne găzduiește pentru 6 săptămâni, iar în cadrul muzeului se potrivește inclusiv culoarea pe care o are muzeul cu culoarea brandului Mercedes-Benz și am reușit să ajungem la acest parteneriat care funcționează foarte bine, în care noi ne putem desfășura atât partea de evenimente, de activări, cât și expoziția de la etajul 3 cu istoria de care povesteai Mercedes-Benz. Crezi că acest tip de experiență culturală devine mai importantă sau câștigă teren față de tehnicile clasice de marketing sau rămânem totuși într-un echilibru? Cred că rămânem într-un echilibru, așa cum zici și tu. Partea culturală pentru noi acum este o ocazie să creăm emoție, să aducem oamenii într-un spațiu puțin atipic față de un showroom clasic. Credem în experiențe. În ultimii ani, cel puțin în ultimii 3 ani, ni s-a demonstrat prin toate activitățile pe care le-am făcut că oamenii le apreciază. Evenimentele noastre, cu cât au o componentă culturală sau o componentă de educație, un alt tip de componentă, oamenii o apreciază foarte mult. Noi avem această discuție și feedback pe care îl tot primim. Oamenii vin la evenimentele noastre pentru că sunt mai mult decât o lansare auto. Vin pentru că se întâmplă ceva în plus, pentru că mașina este acolo, dar nu e doar despre mașină, ci este despre experiența cu totul. Nu cred că marketingul clasic va dispărea, îl folosim și noi în continuare, avem partea de comunicare și de oferte financiare și de lansări de produse și de tot ce facem, dar ne place să le îmbinăm și ne place ca omul să plece cu zâmbetul pe buze și cu o experiență frumoasă. Deduc așa din discuția cu tine că, de fapt, este un pretext, da? Experiența culturală devine un pretext pentru a aduce oamenilor și informații concrete despre produs, care
până la urmă rămân relevante și importante. Spune-mi așa, punctează-mi câteva dintre proiectele pe care le aveți așa listate în cadrul acestor 6 săptămâni. Am început cu o lansare foarte frumoasă, atât de frumoasă și de solicitată, încât am făcut 2 seri de lansare până la urmă, pentru că oamenii și-au dorit foarte mult să vină să vadă spațiu. Am fost copleșiți de numărul de înscriși care au vrut să ne treacă pragul la studio. Ce pot să spun în materie de program? Ne-am dorit să acoperim toate ariile. Avem atât ateliere de siguranță rutieră pentru copii, avem vizionări de Formula 1, avem workshop-uri de inovație, de design, avem foarte multe alte tipuri de ateliere, de ceasuri, degustări de vinuri, avem tot felul de experiențe și, bineînțeles, avem partea de lansări de modele noi. În fiecare săptămână, marțea, lansăm un model nou. Săptămâna trecută am avut S-Class-ul nou, săptămâna aceasta am avut Maybach-ul S-Class, urmează GT 4-Door, mai avem câteva lucruri programate până la finalul celor 6 săptămâni. Deci mașina, care cu siguranță este atracția principală, e exponatul principal și de la muzeu. Da? În fiecare marți avem o expoziție nouă, înțeleg. Exact. Și nu este singura. Adică, pe lângă mașina de la interior, care sunt mașini, modele noi aduse, în exteriorul clădirii, vizitatorii noștri pot vedea ultimele modele pe care le avem în portofoliu, de la MGGT, SL, E-Class. Le aducem pe toate, inclusiv mașinile electrice. În fiecare săptămână schimbăm cumva toată partea asta de mașini, tocmai pentru că ne dorim ca oamenii să vină, să le vadă, să se urce în ele, fără o presiune anume, ci pur și simplu să se bucure de experiență, se pot programa și la test drive-uri dacă vor să le conducă. Da, asta e informație cu siguranță utilă. Care este cel mai neașteptat lucru pe care l-ai învățat sau pe care l-ai descoperit lucrând în industria auto? Pentru că vorbeai acum despre mașini și îmi dau seama că e un univers aparte și mă interesa și perspectiva asta neașteptată și specifică. Background-ul meu este de construcții. Am lucrat mulți ani în marketing, în real estate și construcții. Ce m-a uimit în momentul în care am venit în industria auto a fost pasiunea oamenilor pentru mașini. Și faptul că decizia, cel mai neașteptat lucru, cred că a fost cât de emoțională e decizia de achiziție. Noi toți plecăm de la ideea că atunci când ne alegem o mașină, o facem pe bază de specificații tehnice. O facem și pe bază de specificații, dar contează mult mai mult cum te simți în mașina aia, ce sentiment îți transmite, cum se simte când o conduci, dacă te reprezintă culoarea, materialele, adică mă uit la clienții pe care îi avem și cu care interacționez la diferite evenimente și îmi dau seama că mașina chiar este o extensie a noastră. Și o simt și eu. Am mașina mea preferată din portofoliul Mercedes-Benz și recunosc că atunci când o conduc, efectiv o simt ca pe o extensie. Dar ce ai descoperit la tine, lucrând și în industria auto, ca om de marketing, dar și la proiectul acesta, care este foarte spectaculos și atipic? Am mai multă energie decât credeam. De când am început acest proiect și nu doar de când l-am lansat, ci și înainte, mi-am dat seama că pot să muncesc 14 ore pe zi pentru că mă încarc efectiv din energia oamenilor și din proiect. Și văzând fiecare eveniment, cât de fericiți sunt oamenii, cât de mulțumiți sunt, ce frumoasă este interacțiunea, efectiv am energie să o iau așa 2 zi de la capăt. Multă lume mă întreabă de cum reușești zi de zi. Și eu am fost una dintre aceștia. Cred că mi-am dat seama că am o energie și o putere mult mai mare decât credeam înainte să încep acest proiect. De obicei avem proiecte pe care le desfășurăm și după aia avem un pic de pauză între ele, ne mai încărcăm bateriile. Nu știam cum o să fie să ai eveniment în fiecare zi, cel puțin unul pe zi. Încă sunt cu zâmbetul pe buze și am aceeași energie să interacționez cu oamenii seara de seară. Dacă Mercedes-Benz Studio ar fi o persoană, cum ai descrie în 3 cuvinte? Curajoasă, inspirațională, fresh, urbană
am zis 4, dar Da. cam așa. Sunt convinsă că da, sunt multe lucruri pe care poți să le atribui, multe cuvinte, atribute pe care poți să le pui alături de acest eveniment. Are câte un pic din fiecare. Are un pic de istorie, are un pic de inovație, are un pic de farmec de brand, de eleganță. Am încercat să curatoriem foarte mult, atât experiența de la etajul 3, experiența de muzeu, cu ce vorbeam și noi la început, cu tot istoricul, de la primul patent până la modelele cele mai futuriste pe care le avem. Dar apoi avem și evenimentele astea. Unele sunt pur și simplu niște petreceri în care ne întâlnim în spațiul studioului și ne bucurăm de un cocktail, de un cocktail, de o discuție bună într-un cadru de genul ăsta. Dar pentru mine este un proiect extrem de frumos. Îmi place termenul ăsta de fresh, pentru că văd foarte mulți tineri care ne trec pragul în fiecare zi, curioși să vadă ce avem noi acolo, ce se întâmplă, interesați și pasionați de mașini și la finalul zilei despre asta e vorba. Și foarte mulți copii mici, asta vreau să zic. Sunt foarte fericită. Sunt extraordinar de mulți copii mici. Mici, când zic mici, mă refer de la 2 ani în sus, care vin la noi și vor să vadă mașini, să vină în fiecare weekend să vadă ce mașini noi mai avem. Cred că experiența este limbajul tinerilor, copiilor și cred că, da, puteți să-i cuceriți foarte bine cu genul ăsta de eveniment și cu siguranță ai simțit asta. Ramona, eu îți mulțumesc foarte mult pentru această discuție. Mă bucur pentru că dincolo de ce mi-ai povestit tu, mi-am dorit, de fapt, să avem această discuție pentru că am apucat să vin să văd și eu Mercedes-Benz Studio și, într-adevăr, este o experiență care te încarcă și care te face să descoperi și brandul din tot felul de perspective. Dacă te duci de mai multe ori, orice vizită îți dă șansa să descoperi lucruri noi, fie că e partea aceasta de istorie, fie că sunt tot felul de experiențe digitale pe care le aveți voi acolo, fie că e mașina, dar și să descoperi lucruri despre tine, pentru că vezi la ce rezonezi mai mult de fiecare dată. Și, într-adevăr, mi-a plăcut să vin și să experimentez locul ăsta. Mulțumim pentru proiect și succes în continuare! Îți mulțumesc! Te așteptăm oricând. Ești binevenită, ești invitata noastră. Și așteptăm pe toată lumea care are drum pe la noi în perioada asta sau care e prin București să vină să vadă, mai ales când avem workshop-uri, când avem evenimente și nu doar, adică se poate vizita și expoziția în intervalul 11-19 în fiecare zi, exceptând ziua de marți, când atât muzeul cât și studioul sunt închise, dar avem și foarte multe evenimente pentru fiecare om găsește ceva pe gustul lui. Mulțumesc! Mulțumesc și eu!